Salutare toată lumea! Numele meu este Albert și astăzi o să încercăm ceva. Se numește jocul Test Simulator. El e domn profesor ce vrea să nu ținut. Țigan, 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 țigan! Țigan pe rândul meu, țigan pe rândul meu. Țigan, țigan. Bun, să mergem la labă. Da, mai fi. D. Era de aici. Țin minte de la lectură de la A la Z. Au până în scriere, desene de situation de zi, the game film couple some on some details were what type the epitome line is. Ăsta a fost de spațiu la mine. A. Mersi. De, te-am văzut, te-am văzut. Este gel. M-a prins. Bun. Acum pe mine! Ia hai să vedem cât am luat. 7! Bun băieți, și cred că asta a fost tot și cu ediția aceasta din Albert Game. Până data viitoare, multă sănătate!